Salut și bine ați venit pe Crieriz. A venit iarna și, bineînțeles, conform legii trebuie să schimbăm cauciucurile. În majoritatea țărilor europene, cauciucurile de iarnă sunt obligatorii și sunt impuse prin lege. Ce negră. În primul rând, care este diferența între un cauciuc de iarnă și un cauciuc de vară? Marea diferență este în compoziția chimică a cauciucului. Cauciucurile de iarnă sunt făcute ca la temperaturi scăzute cauciucul să rămână moale. Cauciucurile de vară, la temperaturi scăzute, devin plastificate. Auziți diferență de sunet? Cauciuc, plastic. Al doilea lucru care le diferă este profilul. Profilul este mult mai agresiv și se cațără mult mai bine pe zăpadă. Acestea patinează. O să spuneți, este foarte ușor să schimbi un cauciuc pe mașină. Dar varianta cea mai simplă, mergeți la service și băieții vă vor schimba roțile. Veți da banul și sunteți câștigați. Ați ieșit afară. Aici intervine un singur dar. Băieții de la service nu o să măsoare niciodată câți milimetri are cauciucul acesta. Cu ajutorul unui șubler, eu am măsurat pe față, am 8 mm. Pe spate am 7 mm. Deci, fiind o tracțiune, întotdeauna o să pun cauciucul care este mult mai bine dotat în față, pentru că este o tracțiune. Să se uzeze uniform. O iarnă 8 mm i-am pus pe față, acum am 7 mm pe spate. În iarna viitoare, aceștia se vor uza probabil de 1 mm, 1 mm și jumătate, maxim 2 pe sezon. Aceste roți vor fi trecute în spate. Al doilea lucru de care nu țin cont cei de la service este că pe aceste prezoane, ca să le desfaci mai ușor, să nu se înțepenească, se pune un pic de vaselină. Încă un lucru de care nu țin cont cei de la service este că ei vor băga piulițele în pistol și vor înfileta direct. Sunt mulți care fac chestia asta. În mod normal, piulița trebuie să o strângi la mână până prinde bine pe filet și după aceea să o împingi cu pistolul până în capăt. Mulți nu fac acest lucru și în caz că a prins filetul strâmb, ți-a stricat prezonul. Nu o să vină la tine client să spună ți-am stricat prezonul. O să o dea afară și o să o bage din nou. Acestea sunt dezavantajele de a schimba roțile la service. Și acum o să vă spun cum fac eu. Deci, am un șubler cu care măsor carnea pe fiecare cauciuc. După aceea, voi verifica sensul de rotație. Pe cauciuc se arată o săgeată și scrie rotație. Rotație. Deci, întotdeauna să respectați. Nu pe toate cauciucurile este indicat acest semn. Dacă nu-l găsiți, veți monta așa cum vreți vrea dumneavoastră. Dar, dacă este notat pe cauciuc sensul de rotație, este bine să-l respectați. Deci, 1. Am poziționat șublerul, am măsurat, am pus cauciucurile care vin pe spate, am pus cauciucurile care vin pe față, lângă mașină. Am terminat cu șublerul, îl voi aranja. M-am dotat cu un cric hidraulic care îți ușurează munca foarte, foarte bine. Sunt dotat cu ok, da?
am o cheie normală cu prelungitor. Deci, cheie normală, strângi, prelungitor, strângi cu simț și obții o presiune egală pe fiecare prezon. Săculețul cu piulițele de iarnă, în acest săculeț o să le pun pe cele de vară. În cazul meu am două chei diferite. Am o cheie de 21 pentru prezoanele de vară și o cheie de 19 pentru prezoanele de iarnă. Această cheie de 21 mie nu-mi place cum intră și de aceea voi folosi ciocanul un pic. Pentru că mie nu-mi intră complet pe piuliță, îl ajut finuț, atât, să-mi intre. Deschid cheia și voi slăbi. Am slăbit o tură, o scot, trec la următorul. Întotdeauna o cheie din aceasta cu prelungitor este foarte, foarte bună pentru că vă ajută, da, să aveți forță. Încercați să aveți o cheie de genul acesta pentru că este foarte, foarte utilă. Vedeți, nu mi intră ca lumea pe piuliță și îl țin în tensiune sau îl ajut cu o mică bătaie de ciocan. Astea tot eu cred că le-am strâns. Fiind mașina neveste, este foarte bine să strângeți bine chestiile astea. Deci în acest moment am slăbit frumos un pic cu simț fiecare prezon și vom instala cricul în așa fel încât să putem ridica mașina. De preferabil să puneți cricul pe locurile special amenajate la mașină sau, dacă nu, dacă pragurile sunt explodate, să încercați să puneți pe un braț sau pe ceva solid care să o ridicați. Am folosit un prelungitor, da, ca să ridic mai mult mașina, o bucată de scândură, cheia cu cricket, ca să nu dați foarte mult la lăbuțe. Și vom scoate unul câte unul. Deci, nu sunt mecanic, dar îmi place să-mi schimb singur roțile atunci când se poate. La o mașină în Suedia îți ia cam 20 de euro. Eu am două mașini, deci am făcut o economie de combustibil, să zic, pot să-mi cumpăr combustibil o săptămână pe banii de schimbat de roți. Ceea ce este avantajos când îți schimbi singur roțile, în primul rând, când vei demonta roata, vei putea analiza un pic care este situația sistemului de frânare, care este situația discurilor, a plăcuțelor. Veți putea vedea singuri dacă bucșile, rotulele sunt ok,
dacă nu necesită schimbări. Așa. Asta nu vrea să iasă de nicio culoare. Așa. Sunt foarte multe roți care sunt înțepenite, deci nu vor ieși chiar facil. În sensul acesta puteți folosi un ciocan mare sau cu podul palmei îl mișcați. Și a ieșit. Roata aceasta o voi băga direct în garaj. Înainte să montăm roata normală, da? O să ne uităm un pic la aceste brațe, rotule, bielete, discul arată frumos, plăcuțe mai avem cam 6 mm, deci stăm bine. Nu văd probleme majore. Vom prinde roata. Deci, roata instalată. Frumos. N-am să tai nimic la montaj, stați liniștiți. O să-mi pregătesc cele 5 prezoane, piulițe. Cele noi. Bun. Cu cheia de 19, da? Cheia de 19 o am aici. Crichetul. Și voi strânge unul câte unul cu simț. Deci voi strânge această roată cu simț. Ce înseamnă cu simț? Deci voi strânge piulițele până în capăt. Atât. Cu o pică bătaie pe capăt. Atât. Deci apropiem prima piuliță. Prima piuliță. A doua în sens invers. Roata se va centra cu aceste piulițe. Deci forma conică pe care o au piulițele va centra roata. Să nu uit de căpăcel, pentru că ăsta se pierde cel mai repede. Deci strâns cu simț. Am strâns. Bun. Următorul. Deci la mână, frumos, să prindă filetul, să nu fii pe lângă. După care îi dai ture frumos. Strâns. Bun. Atât. În acest moment, cele 5 piulițe apropiate, am să cobor cricul frumos. O secundă a durat. Și voi lua această cheie cu prelungitor. De ce am zis cheie cu prelungitor? Pentru că acest prelungitor te ajută să strângi cât trebuie, nu foarte tare. Deci voi merge pe fiecare piuliță cu jumătate de tură, în ordine, ca să nu sar, să uiți vreuna. Deci, jumătate de tură am spus. Nu mai mult.
Deja am revenit pe prima piuliță care am strâns-o. Încă jumătate la mână. Îl simțiți. Aici nu mai merge deja. Verific, nu mai merge. Un pic. Atât, un pic. Nu mai merge. În acest moment, roata este perfect strânsă. Este posibil ca roțile să nu fie echilibrate, da? Deci, în caz că auziți zgomote ciudate pe perioada rulării, deci când mașina este în mers, mergeți la un atelier de vulcanizare sau la un specialist, pentru că este foarte posibil să nu fie echilibrate roțile sau dumneavoastră când ați montat să fie atins ceva care intră în contact cu discurile sau alte probleme. Dacă ați făcut lucrul corect și nu sunt probleme deosebite, înseamnă că ați lucrat bine și meritați, bineînțeles, o vodcă mică după reparație. Așa schimb eu roțile atunci când pot și am timp. Încercați să faceți și voi, dacă puteți, economisiți bani și faceți treabă bună. Ciao!